Generația Alfa, primul serial socio-educativ pentru copii și adolescenți din Republica Moldova, a fost lansat la Chișinău. Producția abordează teme actuale precum bullying-ul, violența și discriminarea, realități cu care se confruntă tot mai mulți elevi. Realizat în parteneriat cu UNICEF și Ministerul Educației, serialul își propune să influențeze pozitiv comportamentele și relațiile dintre copii și adulți. Serialul Generația Alfa aduce în prim plan povești reale din viața elevilor. Personajul principal, Patricia, este o elevă nouă care încearcă să se integreze confruntându-se cu bullying-ul și discriminarea. Acceptare. Ți-ai verificat toate frânele. Apreciere. Amabilitate. Ia îndemn să văd ce copilățelul cela. Vă chiar vi se pare că ceea ce faceți este amuzant, da? Eu am jucat pe fata care s-a mutat din altă școală, la o școală nouă, și am avut parte de bullying. A fost, da, un rol greu, pentru că trebuia să plâng și să zâmbești, să râd și să cânt. Ideea serialului a pornit dintr-o experiență reală. Ne-am inspirat cumva din realitatea în care trăim. Patricia, fiind elevă până în clasa 4-a, a avut un mediu foarte prietenos. Abia când a trecut în clasa 5-a, cumva a simțit că este într-o altă școală, într-o altă realitate, copiii mult mai puțin educați, mai agresivi de cei mai mari și respectiv cumva ne-am gândit că asta e realitatea prin care a trecut și copilăria noastră și se întâlnesc copiii în multe școli. Ne-am gândit că ar trebui să facem ceva care să punem umărul să promovăm un mesaj prietenos și educativ. N-a fost ușor pentru că am avut peste 100 de copii pe platou. Cu ei nu este ușor, dar am ales copii talentați, răbdători. Am filmat multe duble, credeți-ne. Serialul promovează empatia, sprijinul și curajul de a cere ajutor. Nu ar trebui să certe copiii sau să-i jignească, dar ar trebui din contra să-i ajute și să-i stimeze. Trăim vremuri unde bullying-ul este la el acasă și e necesar să atragă atenție prin astfel de filme, ca copiii cumva să tragă niște învățături. Tinerii din acest serial ar putea să învețe empatia, bunătatea și omenia, cum să transmită aceste valori în societate și cum să le răspândească în loc să le minimalizeze. Serialul este realizat în parteneriat cu UNICEF și Ministerul Educației și își propune să schimbe mentalități și comportamente. Datele recente arată că fiecare al 4-lea elev este ținta bullying-ului, fie în viața reală, fie online. Fenomenul devine tot mai prezent, iar nevoia de intervenție este urgentă. Observăm diferite forme de violență atât în școală cât și în familie, în societate, respectiv acest serial vine în suportul tuturor programelor naționale pentru a schimba comportamentele și atitudinile societății. Este un serial excelent, învață copiii cum să gestioneze emoțiile, cum să recunoască emoțiile celuilalt și promovează bune modele de comportament, așa că cu mare drag încurajăm pe toată lumea. Serialul Generația Alfa este disponibil gratuit online și la TV.